Tradițiile Moldovei trăiesc prin oameni. Eu sunt Maia Bălan și vă invit azi într-o călătorie inedită în casa unei colecționare, Nicoleta Oboroc. În casa aceasta, amintirile se renasc prin obiecte. Haideți să vedem! Bine te-am găsit, Nicoleta! Știm că aveți o colecție inedită, ca la nimeni, dar noi vrem să o descoperim. Hai să începem prin faptul că ne spui care a fost primul tău obiect sau când ți-a venit așa o idee să colecționezi amintiri prin obiecte. Prima dată m-am dus la școală la fetiță, în clasa 1, 12 ani în urmă. Și m-am dus la școală și m-am uitat pe fereastră, erau mai multe ulcioare. Așa m-a pasionat ulcioarele și ele că am rugat-o pe doamna învățătoare să-mi spui de unde le-a luat. Deci că nu că-ți la soacra mea. Și că dacă vrei, alegeți care vrei tu, cel mai frumos e tălțăi. Și că așa am început. Am început a pune întâi pe jos și apsoț cu teoleac, ne-au ridicat rafturi și eu le-am început a colecționa. De pe sate, de pe la piață, la baraholcă, de care mi le-a dăruit. Chiar după video dumneavoastră care ați fost, mulți au venit la poartă și mi-a adus multe cadouri. Cele mai de preț. Deci cineva vă aduce cadouri exponate pentru muzeu, probabil lumea gândește că aici se vor păstra, da? Da. Și ați primit doar din Heciu Nou, noi suntem la Heciu Nou sau și din alte localități? Și de la Bălți. Da, mulți au văzut video și... Pentru început am găsit pernuțe. Eu le țin minte din copilăria mea, atunci mai multe gospodine le croșetau. Aceasta este croșetată în cârlig, da? Da. O aveți de la cineva ca moștenire? Da, mi-a dăruit o persoană. Și aceasta este o broderie specifică pentru satele Moldovei. Da. Un lucru manual. Am descoperit la tine o colecție extrem de mare de lămpi. Aceste lămpi știu că le folosea mama mea și după aia, pe anii 99-2000, când se stingea curentul electric, le-am folosit și eu. Câte lămpi astea ai? Sincer, nu le-am numărat, dar sunt foarte multe. Foarte multe. Am și vechi, mai din 90, dar am și mai... Și unde le-ai găsit? Din sate. Din sat, chiar o doamnă, Dumnezeu să o ierte noi, dar ei mi-au adus, zic că uite, Nicoleta, lampa o am, sticla nu am. Zic că nu e nicio problemă, sticla găsim la altcineva. Și așa să... Deci lumea aduce la tine diverse obiecte, că pentru că știe că le colecționez. Aici le colecționezi. De 12 ani, dar tot satul știe. De 12 ani, da? Da. Este foarte interesant. Le folosiți acasă uneori pentru serii romantice? Da, așa, pentru nostalgie. Uneori încă și mai lucrează lampa. Da, funcționează. Special am cumpărat și mucul care se pune. Foarte frumos, îmi amintește de cântecul Lampă la fereastră. Da. Așa, fier de călcat, am văzut, cred că doar în filme. Câte le ai acasă? 38. Vai! Și încercăm să probăm unul cum lucrează? Da, desigur. Hai să vedem cum au călcat bunicile noastre prosoapele. Am găsit la tine și o colecție mare de prosoape. Eu când văd prosopul îmi amintesc de bunicile mele, ele tot au cusut. Una din bunicile mele chiar le-a țesut prosoapele, doar că eu nu mi-amintesc aceasta, cred că a fost până mă naște eu. Știu că aceasta este horboțica, care se croșetează cu croșeta, da? Și tot prosopul se țese. De unde le-ai găsit? Numele acesta e de la soacra mea. Ei mi l-a dăruit și o țin ca amintire. Foarte frumos. Foarte frumos. Cred că aici e țesut totul integral, da. Cum îngrijești prosoapele? Care le spăl manual, care le pun și la mașină de spălat. Dar mai mult la manual le spăl. Și cam ce semnificație are pentru tine un prosop?
Ceva legat de bunie și de amintiri. Noi le folosim, le folosesc nuntașii sau când întâlnim oaspeții, uneori punem colacul pe prosop. Și aici intrăm în cel mai minunat loc al Nicoletei. Este micul ei muzeu, dar foarte bogat în exponate. Ce ne arăți pentru prima oară? E un prosop din 1900 care mi l-a dăruit. Are 126 de ani. Da. De unde l-ai? De la bunica lui nănașa noastră. Deci de la o străbunică. Tu ai fost pionier? Hai să-ți arăt cum îmi legam eu cravata de pionier. Este istoria multor care ne privesc acum. Iată așa se lega cravata. Ți-ai amintit? Ăștia prime încălțăminte care i-a dăruit mătușa mea lui fetița cea mai mare. În ce an? Ei i-a dat în 2002. Dar ei la fata ei. Nu-s produși în 2000. Nu, ei sunt sovietici. Prin anul 80 poate să. Da, 80, da, 80. Și-i piele. Da, e piele naturală. Așa caloșa am purtat și eu. Încălțămintea noastră moldovenească din totdeauna. Acum chiar obiectele au găsit amintirile mele. Uite, așa făceam eu în copilărie. Tu ai purtat așa uniformă școlară? Uniformă, da, dar octombrel n-am fost. Da. Și uite, aici la mânecă și aici la guleraș, erau gulerașe care se schimbau în fiecare zi. Deci veneam de la școală, le spălam, le calcam și iarăși le foloseam. Da, da. Asta este străbunica, fotografie făcută din 1920. Asta e bunelul meu, e fiul lui străbunica. Ce-s bunei mei. Acesta urs e din anii 50-60. Tu ai o ladă cu zestre acasă pentru tine sau pentru fetele de măritat. Pentru satele Moldovei, tradiția principală era ca în casă să ai o ladă cu zestre. Da. Și ce trebuia să conțină sau ce trebuie să fie pe această ladă cu zestre? Prosoapele, pernele brodate. Cine broda piernele? Asta nume broderie, asta, perna asta mi-a dorit-o bunica mea, Dumnezeu să o ierte la nunta noastră, la nunta mea. Deci exact, Da. zestre. 24 de ani în urmă. Acest prosop probabil a fost și el cândva parte a unei zestre. O fată mare pregătită pentru căsătorie l-a brodat cu dor de primăvară, cu flori de liliac și a făcut și horboțica. Nicoleta, m-au atras aceste genți. Câte le ai? Probabil și 100, am multe, foarte multe genți. Așa geantă o văd pentru prima oară în viața mea, undeva cu vreo 60 de ani sau cu 70 de ani în urmă. Fetele care se duceau la oraș purtau așa gentuțe. Eu am văzut doar pe fotografiile mamei mele când era studentă, cu așa gentuță elegantă. Cum le-ai colecționat? Mi-au stras atenția că sunt ceva lucruri vechi, interesante și am început a le colecționa. Așa geantă din 1920, da. Am. Ce este specific, ele s-au păstrat foarte bine, deci sunt foarte calitative. Da. Și sunt mereu la modă.
Azi am fost în vizită la colecționarea Nicoleta Oboroc de la Heciu Nou. Ați văzut foarte multe obiecte, scrieți-ne, vă rog, și nouă, care obiecte v-au trezit amintiri despre voi, despre părinți sau despre bunici și ce obiecte de preț istorice aveți voi acasă. Eu sunt Maia Bălan și ne vedem la următorul film.